Bună, dragilor! Ne aflăm la clinica Life Dental Spa Ortho & Kids și l-am alături pe pacientul meu, Sabin, care astăzi, o să ne împărtășească experiența lui cu tratamentul ortodontic cu alignere. Ia spune-mi, Sabin, ce te-a determinat să începi acest tratament? Adică să începem cu începutul. Acum câțiva ani am observat că dinții mei nu sunt perfect aliniați, ceea ce în timp a început să devină o mică frustrare pentru mine și m-am gândit că trebuie să fac ceva în sensul ăsta, așa că am ales să vin la clinica Life Dental Spa pentru a rezolva această problemă care aparent începe să mă deranjeze în fiecare zi. Aici am întâlnit-o pe Dr. Monica Popescu, care mi-a recomandat un tratament cu gutiere. Da, dăm voie să te întrerup puțin. I-am recomandat acest tratament pentru că Sabin avea exigențe estetice foarte mari și am zis să îmbinăm utilul cu plăcutul, nu? Exact, da, pentru că nu aș vrea niciodată să port un aparat metalic, pentru că nu mai sunt la vârsta la care să mă duc la liceu. Ok. Am preferat să optez pentru seturile de cutiere Spark și am fost plăcut surprins să văd că, în afara faptului că au fost foarte, foarte eficiente pentru mine, în același timp erau și foarte puțin vizibile. Da, chiar te rog să ne spui ce consideri tu că a fost, nu știu, un avantaj major sau mai multe și dezavantajele tratamentului cu gutiere. Un avantaj major a fost faptul că, așa cum am spus și mai devreme, erau destul de greu de observat. Da. Au fost foarte ușor de folosit, se puneau și se scoteau extrem de ușor. Ok. Într-adevăr, un mic dezavantaj a fost faptul că eu mâncând foarte des, undeva la 5-6 mese pe zi. El e foarte organizat cu mesele, da. A trebuit să fac treaba asta, să le scot de fiecare dată când mănânc, însă cu timpul m-am obișnuit și n-a mai fost o povară asta pentru mine. Dar în același timp mă gândesc că a fost foarte bine că nici nu ai avut o restricție alimentară, adică mâncai ca și cum nu aveai aparat dentar. Nu am avut absolut nicio restricție alimentară, nu am simțit durere, ceea ce m-a surprins nici măcar la prima gutieră pe care am purtat-o, decât o mică tensiune asupra dinților, într-adevăr, însă extrem de suportabil și deloc deranjant, aș putea spune. Am înțeles. Și în principiu am fost foarte surprins să văd că chiar și-a făcut treaba și foarte, foarte repede. Ok, cam cât a durat tratamentul tău, per total? A durat undeva la 20 de săptămâni, dacă nu mă înșel. Da, cam 20 de săptămâni. Îmi amintesc că am avut și un mic incident. La un moment dat, tu ai reușit să rupi o gutieră. Ele sunt făcute dintr-un material foarte tare și eu mereu îndemn pacienții să le manipuleze, nu știu, cu încredere. Ele nu se rup. În schimb, Sabin a reușit această performanță. Da, am reușit performanța asta. Da. Și ce am făcut atunci? Am comandat o altă gutieră și ai continuat... Da, s-a comandat o altă gutieră și am continuat tratamentul de unde rămăsesem. Ok. Și acum pe final de tratament, tratamentul practic nu s-a terminat de tot, tu porți seara încă o gutieră. Da, port seara o gutieră de contenție, care, la fel ca și gutierele Spark pe care le-am folosit, este extrem de suportabilă, nu mă deranjează în timpul somnului, dorm foarte bine cu ea, n-am avut probleme de acomodare, într-adevăr în momentul în care o pui seara simți o mică presiune asupra dinților, însă ea se dispersează în maxim o oră, adică la fel este extrem de lejeră. Am înțeles. Cu alte cuvinte, ai recomandat tratamentul cu aligner în detrimentul celui clasic și la prieteni? 100%, oricând. Ok. Mi s-a părut o variantă extrem de bună față de cel clasic, da. Sabin este și un pacient extrem de conștiincios, de aceea lucrurile au mers foarte bine. Îți mulțumim, Sabin, că ne-ai împărtășit experiența ta și te mai așteptăm la noi la clinică. Mulțumesc frumos!